Bună ziua și bine ați revenit pe planeta borderoului de salariu. Eu sunt Sam și îți voi explica secțiunea de fișe de plată. În primul rând, o serie de informații personale cerute de lege pe fiecare fișă de plată din Regatul Unit. Numele dumneavoastră, numărul dumneavoastră național de asigurări și codul fiscal. Avem, de asemenea, data la care sunteți plătit în cazul în care trebuie să vă trimiteți înapoi în viitor. Deplasând în jos fișa de salariu, avem rata de bază și salariul suplimentar impozabil. Ambele sume alcătuiesc rata de plată totală, combinată cu orele pe care le-ați lucrat pentru acea săptămână. Motivul pentru care sunt împărțiți este pentru a vă oferi DVS și clientului final că vi se plătește cel puțin salariul minim și, în majoritatea cazurilor, cu mult mai mult. Nu înseamnă că ești plătit doar cu salariul minim. De asemenea, în secțiunea de plăți, aveți plata de vacanță, care arată câtă plată de vacanță ați fost plătit în acea perioadă de plată. Nu uitați că aveți două opțiuni când vine vorba de plata concediului. Poți fie să-l acumulezi și să fii plătit numai atunci când îți iei vacanță, fie poți să vi se plătească de fiecare dată când sunteți plătit, astfel încât nu există nimic restante sau reținut. Trecând la secțiunea deduceri, aici veți vedea ce trebuie să deducem din plata DVS conform legislației fiscale din Regatul Unit. Ai impozit pe venit și ai asigurări naționale pentru angajat. Acești bani sunt plătiți către HMRC în numele DVS. În cele din urmă, și este timpul pentru sărbători, avem plata DVS totală, mai cunoscută sub numele de plata DVS de acasă. Acesta este ceea ce ajunge de fapt în contul DVS bancar atunci când sunteți plătit în fiecare perioadă de plată. Vă mulțumesc pentru vizionare și de la mine e la revedere, dar de la Rocket Pie e salut!